Dumnezeu cu mila ce se întâmplă aici. Mila cui? Mila nu-i. Uite, tu ești ultimul care treci, prietene. Eu sunt următorul. De ce semnalizați stânga dacă nu faci stânga? Hai că e bine. Dacă stai pe telefon, ne băgăm noi. Au, au, au. Trebuie să angajeze șoferi la locală ăștia. Au angajat doar polițiști. Trecerea, domnul. Și începător, cică. Nu-i chiar frumos. Ăla nici nu semnalizează, nici nu dă prioritate la pietoni, nimic. Știi că e începător el. Bravo! Așa te faci băia mare. Te schimbă acolo. Era tu curul lui Tasu. Uite la ea. Poate ei să-ți lipești curul de parbriz într-o frână. Nu mai pot aici. Ajutați-l, domnul meu. Ăsta și-a blocat pantalonii. Cum ăsta asta? El mă chemați să-mi ia la liber. Roșu. Mersi. S-a descurcat el. Nu, nu, nu. Nu. Că ce face ăla? Ești nebun cu aia. Eu nu înțeleg nimic ce se întâmplă pe aici, pe zona asta. Stăm curul gol aici cu aia? Fii atent. A, dar nu pare sănătos. Mai stai și pe telefon, frate. A, mea, pe bune. Uite ce-ai făcut. Ești nesimțit.
Nici nu s-a uitat încoace. Nu s-a uitat. Consumă, da. Trebuia una electrică. Doamne ferește. Sărac, dar fericit, lasă-mă în pace. Nu tremură motorul așa. Dacă nu-l simți, nu-i aceeași treabă. Hai, coai, acum te-ai găsit tu să faci stânga. Bravo, coaie. Tu meriți da la poliție. Ochiul pe drum, mâna pe gaz, faze la limită, stil și curaj. Aici e test drive, review și motor, Motozar pe YouTube, suntem gata de zbor. Au, au, au.